Să știi că dacă nu ții cu dinții să-ți creezi un spațiu al tău de unde să-ți iei toate resursele, adică statul cu tine, în pace și liniște, în respirație, meditație, relaxare, în pacea casei tale, în liniștea casei tale, dacă nu triezi un pic jobul și relațiile cu persoanele din viața ta, atunci o să ajungi să trăiești doar pentru ei, pentru jobul tău, pentru copiii tăi, pentru oamenii din jurul tău, ca să le fie lor bine, pentru alții, dar niciodată pentru tine. Ce înseamnă asta? Boală.